Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem ce trebuie să știi tu în acest moment, care sunt mesajele pentru tine din partea îngerilor. Wow, se pare că în momentul de față tu te afli într-o perioadă de schimbări majore pentru tine. Văd foarte mult curaj pe care tu îl ai. Mai văd evenimente total neașteptate care apar în calea ta, evenimente pe care tu nu le poți controla, dar care te îndeamnă la schimbare. Ți se transmite aici că este bine să îți urmezi acel vis pe care tu îl ai și de asemenea văd că te afli într-o perioadă în care ai parte de oportunități neașteptate care să știi că pot veni sub forma unui disconfort. Da? Pentru unii dintre voi văd aici că în momentul de față sunteți într-o nouă etapă din viață, o nouă etapă frumoasă, prosperă, poate chiar în unele cazuri discutăm despre o nouă afacere, o nouă pasiune, o nouă relație, de ce nu? Și văd că această credință în divinitate, să știi că te poate ajuta extraordinar de mult. Se pare că este ceva legat de bani, ceva legat de cariera ta. Văd aici o schimbare foarte mare, noi oportunități, un nou loc de muncă. Poate să fie vorba și despre o relație în care lucrurile încep să se mai echilibreze. Hai să vedem mai departe ce trebuie tu să știi, care sunt mesajele. E ceva legat de niște bani. Primești bani, dai bani. Wow! Aici văd o legătură în viitorul apropiat cu o persoană dintr-o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Văd de asemenea că ai ocazia să cunoști o nouă persoană. Este cineva care te va ajuta foarte mult în ceea ce tu faci. Este o persoană tandră, empatică, răbdătoare, iubitoare. Dacă te afli într-o relație, văd aici că această relație va merge la un alt nivel. Da? Poate chiar sentimentele dintre voi vor fi mai profunde, vei avea parte aici, văd, de fericire în viitorul apropiat. Începi să te liniștești, eu așa văd aici. Ai un înger care te ghidează pe drumul vieții tale, în această nebunie care s-a stârnit în viața ta. Poate să fie ceva neașteptat legat de spiritualitate, legat de zona medicală, ceva legat de o situație diferită. Da? În viitorul apropiat văd că va fi nevoie să ai grijă mai multă de tine, să ai grijă mai mult de ceilalți. În cadrul unui compromis sau referitor la o nedreptate care ție ți s-a făcut, aici văd foarte clar că lucrurile se rezolvă. Ți se transmite că este bine să înveți ceea ce trebuie din această situație, da? Și mai ales este important, uite, să privești lucrurile cu înțelepciune. Da? Aici văd o legătură cu zodia Fecioară. În viitorul apropiat văd că vei petrece foarte mult timp în meditație, în apropiere de planul spiritual și îți vei descoperi poate un talent, poate îți vei descoperi ceva special ce tu ai. Este nevoie să dai dovadă de maturitate, să îți asculți inima, să îți asculți spiritul pentru a te ghida. Asta văd foarte, foarte clar aici pentru tine. Să vedem în continuare. Din nou, o arcană majoră, o legătură cu zodia Scorpion pentru unii dintre voi. În viitorul apropiat vei avea parte de o schimbare, se închide o situație.
ai parte de o trezire spirituală, ai parte de o transformare pe toate planurile tale și mesajul din partea acestui arhanghel este să mergi mai departe. Este timpul să schimbi, este timpul să mergi într-o altă direcție a vieții tale. Însă această transformare vine pe toate planurile. Pentru unii dintre voi văd aici faptul că o relație de iubire urmează să treacă printr-o schimbare majoră în viitorul apropiat. Dacă ești o persoană singură, este cineva aici care te sfătuiește, cineva care te ajută pentru această situație. Pentru alții, poate pur și simplu este vorba de intuiția ta, de puterea ta creatoare, de conexiunea pe care tu o ai cu divinitatea. Aici mai văd că poți să rezolvi ceva legat de o moștenire, ceva legat de o rudă pentru unii dintre voi. Mai avem aici o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Văd aici o persoană glumeață, energică, plină de viață, o persoană foarte încrezătoare în forțele sale proprii. Ți se transmite ca în viitorul apropiat să îți deschizi aripile și să zbori. Ți se spune să nu te subestimezi, ci să ai încredere în forța ta. Văd aici că în viitorul apropiat vei deveni o persoană independentă, creativă. Unii poate chiar vreți să vă deschideți o afacere sau poate chiar îți dorești să îți investești talentul, creativitatea pentru a lucra la ceva pe cont propriu. Însă mai văd aici și un secret care iese la iveală legat de o rivală sau un secret legat de o concurență, legat de o persoană care dorește același lucru ca și tine. Da? Mai avem aici Marea Preoteasă, care din nou îți spune în felul următor că este bine să îți asculți intuiția, să ai răbdare. Ți se spune să ai foarte mare grijă înainte să acționezi. Hai să vedem mai departe. Se pare că unii dintre voi chiar nu aveți foarte multă încredere. Și atunci această transformare vine chiar cu această idee de a-ți arăta puterea ta interioară. Hai să vedem mai departe ce trebuie să știi. În continuare, avem pajul de monede. Văd că în viitorul apropiat va fi nevoie să studiezi ceva, să analizezi o ofertă de muncă, poate o relație. Alții văd că vreți să învățați ceva, să faceți niște cursuri, să vă dezvoltați. Dar văd în viitorul apropiat o transformare, o schimbare legată de o persoană mai tânără. Este o persoană care studiază, este o persoană care are succes în ceea ce face, doar că se află cumva la început de drum. Uite, îți pot veni vești bune legate de bani și văd aici că această transformare te va pune pe gânduri, acest final, care poate să însemne această transformare, faptul că îți schimbi locul de muncă, faptul că te muți, faptul că schimbi, închizi etape în viața ta, transformi o relație, închizi o relație pentru alții. Și văd aici că abia vei aștepta să faci ceva mai provocator. Da? Dacă ai un examen, răspunsul este pozitiv, iei examenul, reușești să faci ca lucrurile să meargă. Da? Va fi nevoie să înveți să te lupți cu tine. Unii dintre voi văd că nu veți fi deschiși în fața acestei schimbări, în fața acestei transformări. Poate este o situație dificilă, este o situație în care este nevoie să îți învingi o teamă, este nevoie să fii autentic, să fii sincer cu persoana de lângă tine, cu prietenii tăi, cu familia ta.
ți se spune să îmbrățișezi schimbarea, da? Și să îți dai seama că lucrurile pot funcționa și mai bine. Dar pentru unii dintre voi văd că veți reuși să treceți printr-o situație toxică. Poate ai niște obiceiuri toxice de a aborda o relație, obiceiuri toxice din viața de zi cu zi. O relație toxică, dar aici lucrurile se finalizează din ce văd eu. Hai să vedem mai departe. Vreau să clarificăm puțin acest nou început, această nouă etapă din viața ta, care este absolut magică din ce văd eu din cărți. Așa cum spuneam, în momentul de față nu prea poți să controlezi foarte mult ceea ce ți se întâmplă. Apar activități neașteptate, apar vești neașteptate, văd o eventuală ceartă, discuție, dar văd că ești foarte curios pe de altă parte și ești foarte determinat să faci această schimbare. Apar tot felul de informații provocatoare, da? Planurile tale se schimbă de pe o zi pe alta, nu știi încotro să mergi, nu știi încotro să ajungi. Și văd că este o perioadă în care nu mai ai răbdare și spui celorlalți oameni adevărul. Nu mai menajezi pe nimeni de nimic. Dacă ție nu-ți place o persoană, văd aici că îi spui, nu ai nicio problemă să îi spui ceea ce te deranjează. Asta este foarte bine. Cu siguranță acest eveniment, așa cum am spus, vrea să te ducă spre o transformare mult mai bună, mult mai stabilă, mult mai pozitivă pentru tine. Da? Uite, pentru că vrei să faci ceea ce îți place, pentru că vrei să fii acolo unde îți dorești, vrei să te simți bine în această relație, în general în viața ta, da? Vrei să te simți bine, vrei să faci ca lucrurile să funcționeze. Să vedem regina de apă, ce vrea să-ți spună. Wow, regina de apă, foarte frumos. Văd aici un nou început pentru tine. Deci se accentuează acest aspect. Vorbește despre o energie a abundenței care se deschide în viața ta. Poate este vorba despre o nouă afacere, despre un nou loc în care vei lucra, despre un nou lucru material, o haină, un telefon, ceva ce vrei tu să-ți cumperi. Mai văd aici faptul că vei reuși să rezolvi ceva legat de o instituție. Da? Dar este o femeie care te ajută, poate o cunoști, poate nu o cunoști, în cele mai multe cazuri încă nu cunoașteți această persoană. Da? Uite, este ceva pentru sufletul tău, ceva legat pentru inima ta, va fi o bucurie legată de familia ta, o bucurie legată de ideea aceasta de a-ți îndeplini toate nevoile. În viitorul apropiat, să știi că primești o veste bună legată de o nuntă, o avansare, despre o zi de naștere, văd o petrecere, o bucurie. Deci dacă aștepți un răspuns în plan profesional sau în general în viața ta, răspunsul este pozitiv. Da? Pe dragoste, mai ales pentru bărbați, vedeți că apare cineva foarte rapid în viața voastră. Poate să fie o persoană spirituală, sensibilă, o persoană care s-a mutat recent într-un nou loc sau o persoană care are la început de drum o afacere, ceva important. Hai să vedem mai departe. Ce-i cu transformarea? Ce presupune? Pentru că această transformare eu simt că este pe toate planurile pentru unii dintre voi. Da? Uite. Cavalerul de spade. Să știi că această transformare nu așteaptă după tine, ți se oferă oportunitatea, ai discuția, semnezi contractul, iei decizia și foarte rapid lucrurile se transformă. Deci aici nu aștepți foarte mult timp, chiar nu aștepți. Și este o avansare de la paj la cavaler. Văd o persoană inteligentă, o persoană care știe foarte bine ce vrea, care are niște idealuri. Sunt evenimente care apar cu foarte mare viteză în viața ta.
Este un moment în care va fi nevoie să iei niște decizii radicale, dar foarte rapid, într-o relație, într-o situație. Apar soluții creative, văd aici din partea ta, dar pentru unii văd că aflați foarte rapid de o veste de final. Deci afli că cineva își dă demisia, că se desființează firma, afli că cineva pleacă din viața ta, că cineva te blochează, cineva nu vrea să mai comunice. Deci este foarte rapid, dar uite că este ceva de bine pentru tine. Soarele, o legătură cu un leu. Uite, îți spune că în viitorul apropiat tu vei avea parte de succes, de bucurie. Doar că nu vei avea timp să simți aceste schimbări. Ele vor veni extrem de rapid, fie în viața ta, fie în viața partenerului tău, fie în relația în care te afli. Îți vin niște idei bune pentru a merge spre succes, dar este bine să acționezi, să nu stai să aștepți cu acest cavaler de spade. El nu are răbdare, cavalerul de spade, să aștepte. El vrea totul aici și acum. Și din nou ți se spune să ai încredere în tine. Uite, avansezi, faci ceva, dar vezi că este ceva pe un termen lung și foarte lung. Sau este ceva legat de internet, ceva legat de o distanță mare, de o așteptare mare. Hai să vedem și ultima carte pentru tine. Ce trebuie să știi? Wow! Da, este clar aici, uite, o legătură cu zodia Rac, văd foarte puternică. Urmează pentru tine o călătorie importantă, urmează pentru tine o perioadă în care va fi nevoie să înveți controlul. Da? Acest personaj, acest arhanghel, are o disciplină foarte, foarte mare, da? Are o putere mare. Aici, pentru unii, poate să fie vorba despre faptul că învățați să conduceți. Da? Vă luați mașină. Sau văd aici că vă veți conduce viața, în general vorbind, mult mai sigur, cu disciplină, pentru că această persoană trebuie să mențină echilibru dintre minte și inimă, da? Dintre bine și rău, dintre distracție și muncă, dintre iubire de sine și iubire față de ceilalți. Foarte important acest aspect. Carul anunță și schimbări, anunță și bucurie, anunță, uite, o recunoaștere publică. Da? E o transformare mare aici pentru tine, însă eu cred că lucrurile vor fi bune. Uite, la bază avem 9 de cupe, deci ție aici ți se îndeplinește o dorință. Fie te muți cu persoana asta la care te gândești tu, fie faceți o călătorie împreună, faceți un drum împreună, vă distrați, vă simțiți bine. Însă, repet, este nevoie să nu ai teamă să acționezi. Da? E bine să-ți asculți inima. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi și te invit cu drag și la previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube. Te îmbrățișez cu drag și să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.